Uite 7 locuri de vizitat în Santorini, regina insulelor grecești. Salvează postarea pentru mai târziu. Ia, celebrul sat din Santorini cu case albe, acoperișuri albastre și străduțe înguste, unde toată lumea vine să vadă apusul și să facă fotografii care arată ca în cărțile poștale. 2. Red Beach, plaja roșie, mică, spectaculoasă și înconjurată de stânci roșii și abrupte. 3. Fira, capitala insulei, un sat cocoțat pe marginea calderei, cu privelii superbe, magazine, cafenele și o faleză plină de porți care dau spre mare, unde poți pierde ușor câteva ore plimbându-te și privind. 4. Megalochori, un stat liniștit și tradițional din Santorini, cu străduțe înguste, case văruite în alb, biserici frumoase și un turn cu clopote care străjuiește alea principală, locul perfect dacă vrei să simți cum era insula înainte de aglomerație și selfie stick-uri. 5. Plaja neagră din Perisa, lungă, cu nisip vulcanic închis la culoare, apă limpede și un vibe relaxat, perfectă pentru plimbări liniștite, dar în afara sezonului. 6. Santo Wines, o cramă așezată spectaculos pe marginea calderei, unde deguși vinuri locale admirând una dintre cele mai frumoase priveliști. 7. Acrotirii, Pompeiul Greciei, un oraș minoic îngropat de erupția vulcanică. Tuc-tuc, oriunde te duc!